Salutare pescar și bine ați venit pe canalul Peștișorul de Aur. Înainte să începem acest video, aș aprecia foarte mult dacă ați apăsat butonul de like. Cel puțin pe mine m-ar ajuta enorm. Să începem. Știm cu toții că toamna este anotimpul preferat al știucii, atunci atacă cel mai bine și astăzi am decis să vorbim despre pescuitul la știucă cu năluci. Vom vorbi despre tipurile de năluci, echipamentul folosit și tehnica pentru fiecare nălucă în parte. Înainte de prezentare o să vorbim despre unde găsim știuca și cum ataca aceasta, ca să înțelegeți mai bine tipurile de năluci care vi s-ar potrivi în funcție de zona sau pe placul dumneavoastră. În general vorbind, locurile preferate de știucă sunt cele care oferă posibilități de camuflaj, adică zone cu vegetație ambudentă, iarbă, alge sau stufăriș, respectiv cele cu obstacole submerse, pietre sau copaci. Ba chiar de multe ori o putem găsi chiar și în apropierea malului, pândind apropierea prăzii, și așteptăm momentul potrivit pentru a ataca. În legătură cu modul în care atacă, trebuie să aflați că știuca vânează bazându-se îndeoseb pe văz, atacând spectaculos de jos înspre suprafața apei, în acest fel neputând fi detectată de către peștișorul țintă. După ce este înțepată, stă câteva clipe nemișcată, apoi demarează în forță, curbând zdravă în lanseta și apoi folosește tot felul de șiretlicuri pentru a se elibera, printre care și faimoasa lumânare. Așa că pentru a evita ieșirea cârligului sau ancorei din gură, în timpul unor astfel de manevre, mișcarea de înțepare trebuie făcută cât mai energic și cât mai bine, ca triplele sau cârligele folosite să fie foarte ascuțite. Nu uitați să folosiți căscătorul și cleștele din imaginea alăturată când îi scoateți cârligul din gură, dacă nu vreți să rămâneți cu amintiri neplăcute. În primul rând, aveți nevoie de o lansetă cu lungimea între 2,4-2,7 metri, este mai mult decât suficient. Acțiunea bățului trebuie să fie de tip A sau B, adică de vârf sau medie. Greutatea de lansare recomandată este între 10 și 35 de grame, ba chiar și 40, pentru a putea folosi chiar și artificialele ceva mai grele, dacă este nevoie. Mulineta trebuie să se echilibreze foarte bine cu varga, astfel o să vă obosească mâna destul de repede, fiind recomandate mulinetele de dimensiuni medii, cu raportul de recuperare cuprins între 4:1 și 5:1, mărimea 2,5-3 metri, pe care să încapă circa 100-150 de metri de fir de 0,25-0,30 mm. Frâna mulinetei e bine să fie plasată pe tambur, pentru a putea manevra rapid și eficient când este cazul, dar puteți folosi și mulinete cu frână pe spate dacă așa vă convine mai mult. În cazul că utilizați un nylon, este suficient ca diametru de 0,25-0,30, culoarea verzuie sau transparentă, iar dacă pescuiți cu fir textil, aceasta este bine să aibă cam 0,18-0,22 mm grosime și culoare verde. Pentru a evita retezarea firului și implicit pierderea nălucilor, vă recomandăm să folosiți la capătul liniei o strună metalică sau de Kevlar cu rezistența de 6-10 kg. Linguri oscilante pentru știucă. În mod sigur, cele mai folosite năluci la pescuitul știucii sunt lingurile oscilante sau blinkerele, cum le mai zic unii pescari, probabil datorită faptului că sunt ieftine, ușor de utilizat și au un randament foarte bun. În legătură cu alegerea culorii lingurilor oscilante, există niște reguli simple, care sunt valabile și în cazul altor specii de pești răpitori. Dacă e lumina puternică, folosiți linguri mate, iar dacă lumina este slabă, linguri lucioase. În cazul că apa este tulbure, atunci folosiți blinkere lucioase și invers dacă e limpede, linguri mate. Ideea generală este că lingura să aibă în apă o strălucire normală, comparabilă cu a unui peștișor oarecare, în condițiile de luminositate date. Greutatea lingurilor se va alege în funcție de distanță și adâncimea la care se pescuiește, dar și în funcție de mărimea peștișorilor ce umblă prin zona respectivă, uzual între 10 și 30 de grame. În legătură cu modul de recuperare a lingurilor oscilante, o să vă prezentăm două situații frecvent întâlnite. Prima situație. Dacă avem o brădiș sau apa e mică, recuperarea se va face imediat în momentul în care oscilatul atinge suprafața apei, cu vârful asitei ținut ridicat și se vor face scurte zvâcnituri din încheietură, în ideea de a imita un peștișor speriat. Iar în cea de-a doua situație, dacă nu avem brădiș, atunci recuperarea se va face între ape în următorul mod. Lingura este lăsată să coboare până la adâncimea dorită, apoi o ridicăm din vârful lasetei în 2-3 trepte. În timpul ridicării, nu uitați să mălinați ușor, după care ați lăsat-o să cadă din nou la adâncimea dorită și repetați. Această ultimă tehnică de recuperare în dinți de ferăstrău este una dintre cele mai eficiente la știucă, iar atacurile survin de obicei pe căderea lingurii. În această imagine puteți vedea câteva modele de linguri oscilante prinzătoare pentru știucă, care au dat și o să mai dea randament și în continuare. Voblere pentru pescuitul la știucă.
Din cele 3 tipuri de wobbler existente pe piață, respectiv cele plutitoare, între ape și scufundătoare, la pescuitul știuci o mai mare utilitate o are primul tip, datorită faptului că știuca preferă să stea în locuri deloc prietenoase cu nălucile noastre. Deși sunt modele plutitoare, să nu credeți că doar plutesc la suprafața apei și atât, pentru că în momentul recuperării se scufundă mai mult sau mai puțin, în funcție de timpul cât mulinăm, însă fără a depăși o anumită adâncime maximă specificată de obicei pe cutia în care le achiziționăm, iar în momentul când încercăm să mulinăm se ridică ușurel spre suprafață, scăpând astfel din agățătură. Puteți folosi atât woblere cu barbetă cât și fără. Există la ora aceasta o mulțime de modele foarte bune. Dacă utilizați woblere cu barbetă, recuperarea se face în felul următor. Lansați, apoi așteptați un pic, pentru că uneori știu că atacă tot ce cade pe suprafața apei chiar dacă nu mișcă. Apoi începeți să mulinați cu cea mai mică viteză la care lucrează wobblerul, circa 1-1,5 metri. Stopați 2-3 secunde mulinatul, apoi smunciți ușor și în continuare mulinarea încă 1 metru, după care repetați. Dacă e vorba de popere, acestea fiind wobblere speciale ce pot fi utilizate doar la suprafața apei, atunci recuperarea se face prin scurte smuncituri care să producă splash-ul specific, urmate de scurte opriri. Rotative pentru pescuitul la știucă. Deși nu sunt atât de utilizate precum brinkerele, fiind considerate de unii pescari năluci pentru începători, rotativele au rezultate foarte bune la pescuitul știucii, uneori prinzând chiar mai bine decât la cele artificiale, în special pe apeleți sau tulburi. Marele lor avantaj este că pot fi recuperate cu viteză foarte mică și cam la orice adâncime dorim, emitând vibrații puternice pe care știucile le pot detecta ușor. Pentru pescuitul la știucă se folosesc în general rotative între numerele 3 și 6, cu gramajul ales, după adâncimea la care dorim să evolueze, uzual între 6-15 grame, iar culorile cele mai folosite sunt alb, roșu, galben, inclusiv diferitele combinații ale acestora. În imaginea alăturată puteți vedea câteva modele de rotative ce au dat rezultate foarte bune. Recuperarea acestor năluci este foarte simplă și se face în felul următor. După lansare, așteptați ca rotativa să ajungă la adâncimea dorită, apoi smunciți ușor pentru a face paleta să se învârtă. După care recuperați încet cam 1-2 metri și stopați, lăsând năluca să cadă iar la adâncimea pe care doriți să o explorați, apoi repetați procesul. Pescuit la știucă cu twister. Deși sunt folosite cu pregătire la pescuitul șalăului, twisterele, dacă sunt bine alese, pot avea rezultate spectaculoase și la pescuitul știucii. În general, cu mătra preferă culorile alb, galben și roșu, având predilecție pentru twisterele destul de mărișoare, uzual cu lungimea cuprinsă între 8 și 12 cm, preferându-le pe cele cu formă de peștișor sau pe cele cu formă de vierme, după cum se poate vedea și în imaginea alăturată. Jigurile folosite la armarea twisterelor se aleg după adâncimea la care dorim să evolueze năluca, au de obicei între 5-15 grame și sunt echipate cu cârlige numărul 1-2. Trebuie să știți că de obicei twisterele sunt utilizate atunci când căutăm știuca între ape la diferite adâncimi. Așa că după ce năluca a ajuns la adâncimea dorită, recuperăm încet cam 1 metru, apoi lăsăm să cadă iar la adâncimea respectivă și repetăm. Ca să controlați bine năluca, mențineți în permanență firul ușor tensionat. Cam atât pentru clipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Peștișorul de Aur și să distribuiți pentru a vedea cât mai mulți pescari. De asemenea, dacă următorul clip doriți să fie despre monturile cu peștișor pentru pescuitul la știucă, nu uitați să-mi lăsați în comentarii sau un mesaj pe Facebook, Instagram. Până atunci, fie întins!